Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slăviți să fie Domnul. Din cer s-a coborât Iisus pe căi neînțelese, lăsându-și slava în ceruri sus, smerindu-se la iesle. Din cer s-a coborât izvorul din care curg doar ape vii, ca să adape tot poporul cu apele din veșnicii. Din cer s-a coborât și pâinea de Tatăl pregătită, ca să o mănânce omenirea prin jertfa care a fost sfințită. Din cer s-a coborât și vinul călcat în teascul cel din vie, prin care noi și legământul suntem sfințiți pentru vecie. Din cer s-a coborât cuvântul în trupul ce i-a fost pregătit să sfințească legământul cu sângele neprihănit. Din cer s-a coborât smerenia ca să ne învețe cum să urcăm și cum să ne păstrăm sfințenia, cum să iubim și să răbdăm. Din cer s-a coborât iertare din mâna celui veșnic viu, și ținta slujbii de împăcare e omul cu sufletul pustiu. Din cer s-a coborât izbânda ce-au vestit-o toți prorocii, ca să ne scoată de sub osânda legii și puterea morții. Din cer s-a coborât mireasma să stea în crinii cei din vale, în cei care vor fi mireasa în haina lui de sărbătoare. Din cer s-a coborât iubirea, dragostea, El Dumnezeu, ca să învețe omenirea că drumul crucii nu e greu. Iisus, îți mulțumim că ai coborât să ne aduci Tu mântuire. Îți mulțumim că ne-ai găsit și ne păstrezi ascunși în Tine. Amin.